Videoclip. Astăzi voi prezenta echipa mea de pe FC Mobile, noua mea echipă. Dacă mai doriți videoclipuri cu FC Mobile sau cu orice alt joc, scrieți voi în comentarii. Oricare joc, numai să-mi placă, evident. Like și abonare. Pentru început, o să începem cu fundașul dreapta. Mamă, dar par toți, mă. Nu vreau așa. Ok, Filip Lam. Pe partea dreaptă, cardul de la eventul, stai mă, ce event era ăsta? Peach Beats. L-am prins, l-am comparat cu 1,5 miliarde, parcă. Ne-a mai scăzut puțin, ok. Un fundaș foarte bun, bun pe apărare, bun pe atac. Hai cu hai. Long passer, dash into tackles, ok. Fundași centrali. Pus filtru. Ok, ați văzut și celălalt fundaș, deci mai contează Ricardo Carvalho, 207, cu rank 3, un fundaș foarte bun, bun pe apărare, bun la loturile de cap, deși nu e el așa de înalt, dar un car foarte bun. Types into tackles, ball roll, așa. Locul high, exact ce trebuie. Următorul fundaș central. Stați că era să-l... N-am apăsat unde trebuie. Swap, așa. Inigo Martinez de la eventul Thunderstruck. Rank 4. Are schimb în plus long pass față de celălalt fundaș central. Așa. Fundașul stânga. Aici tot un jucător tradable, Rize. Unii zice că n-ar fi așa de bun acest card, e mai mult de overe, dar e chiar îmi place. Long throw, powerful driving free kick, early crosser, long short taker, trade-uri foarte bune, hai cu hai, îmi place. Și cam acesta tot, cam 1 miliard jumate, cam așa l-am luat. Văd că era 4 miliarde aproape. Acum 2-3 luni, când era eventul Neon. Stați-mă că eventul Neon a fost acum recent. În fine, lăsați așa. Și acum să vedem mijlocașii centrali. Prima oară vom pune pe domnul Marchisio. Un car foarte bun de la eventul nu Carnival, mă. Ba da, mă, Carnival, nu? Dacă nu greșesc. Hai cu hai. Are poziție secundară de CDM. Are flare, long shot pacer și long shot taker ca trade-uri. Deci un car foarte bun. Bun pe apărare, bun pe atac. La fel și domnul Beckham. Dar nu la details, mă, frate. Așa, swap. David Beckham. Deci e foarte bun acesta pe lofturi, la lofturi libere, la orice. Arată senzațional acest David Beckham cu training 30, frumos. Skill-urile unde trebuie. Pesul foarte bun, shooting bun. Passing excelent, dribbling foarte bun, defending, Stă puțin cam proțat la din tackle, dar la heading la fel. Physical 114, decem pentru un CM. Are vreo 4-5 trade-uri, lane change. Și cam asta e cu Beckham. Medium cu medium. Era bun să fie mai mult pe atac Beckham și mai mult pe apărare Marchisio, dar nu prea s-a putut. Ok, jucătorul de bandă dreaptă.
Stați, scoatem filtru. Dialog, de-abia scade acest dialog. Era bun atunci la eventul neon, dar la ce jucători sunt acum, nu mai e așa de bun, sincer. Da, un car foarte bun, cu pace excelent, shooting-ul ăla. Aici nu știu, trebuia să dau mai mult, trebuia să dau 2 skill-uri pe shooting. Dar arată bine training 30, 5 cu 4. Bine că este în gaci. Deci când prind un fine să fiu sigur că intră în poartă. Acum depinde de portar, dacă e vreun ce sau vreun bufon. Cred că o scoate, cel mai probabil. Pe partea stângă avem aici domnul Nedved. Asta e că aici e filtrul pe right winger, left winger. Domnul Nedved făcut de la eventul Pitch Beats. 800 de shard a fost cea mai bună afacere cu eventul ăsta. 5 cu 5. Pace-ul foarte bun, shooting foarte bun, passing-ul bun, dribbling excelent. Evident, la defender nu prea. Ruleta. Powerful driving free kick, early crosser. Rater foarte bun pentru un left winger consacrat. O părerea mea, unul dintre cei mai buni left winger, cred că un top 5 ar fi. Ok, acum atacanții. Mamă, ăsta are 2 cu 5, frate. Nu vine să cred. Dar am putea spun portare, îl pun după atacanți. Ok, îl vom pune prima oară pe domnul Crespo. Aici va veni un mega atacant. Urmează videoclip. Când voi face shard-urile respective pentru domnul respectiv. Cred că unii vă dați seama cam ce jucător este. Așa, domnul Crespo, 4 cu 5, pace-ul foarte bun, shooting bun, dribbling bun. Are doar 2 trețuri, finish așa, power header. Nu prea le-am văzut să sar la cap, dar cine știu să contrazic jocul, care power header. Ok, și regele din atacul, unul dintre cei mai buni atacanți. Top 5, cred că și top 3, pe părerea mea. După Ronaldo, Nazario și Van Basten. Ok, cam asta este echipa până acum. Acum vă voi prezenta și domnul portar. Aici chiar că trebuie să schimb portarul. S-a învechit domnul asta, mă, domnul Donnarumma. Cardul său de la Totti. Dacă știți pachetul ăla, 100, cât eram, 104, 107 parcă. După ce terminai eventul ultimii Totti, după ce luai, nu știu ce pană, nu știu ce reward-uri luai pachetul ăsta. Știu că pe 2 conturi mi-a picat Musiala și pe contul să mi-a picat Donnarumma. Un portar foarte bun. Foarte bun la duelurile 1 vs 1. Are reflexe foarte bune. Nu prea l-am crescut, că oricum o să urmează să-l schimb pe viitor. Pentru că o variantă de-a lui aia de stop, sau dacă nu, vom cumpăra un portar pe market. Mă gândeam la Schmeichel de 107 sau Ceh. Și cehii cam scump. Acum că ați văzut și echipa mea, cam asta este. Vom da un meci 2 cu ea, să vedem cum se prezintă băieții. Un meci de head-to-head. Vom da versus. Ok, head-to-head. Se văd mai bine jucătorii la head-to-head decât la versus. La versus câteva faze acolo. Nu prea merge să faci un, cum se numește, un review la un jucător la versus. La head-to-head se vede calitățile jucătorului respectiv. Ok, asta 106, 105, ar trebui să-l bat lejer.
E fan Barça, să înțeleg băiatul ăsta. Ok, de serie 2, Foden, mamă ce vechi Foden la Bellingham. Interesant, dar ar trebui să-l demolez cu echipa asta. Hai, totuși să nu subestimăm adversarul, că nu se știe asta ce faci, cum și ce faci. Am ce faci, mă, pasete și tu la el. N-are avea sânge, mă, sânge în instalație să o tace, mă. Uite și tu, pasează. Dă-mă mingea aia, așa. Ok, Cruyff, Diallo. Se duce Diallo. Umelește pe cap de Vila. Mamă, dacă treceam și de portar. Marchisio! 1-0. Te joci cu foc, fraiere, te-am ars. 1-0, bine, mă. Să trebuie ți să scoți portarul. Nu te-am pus eu. Asta este. 1-0 cinstit. La cum joacă și la cum pasează. Nu e în stare să atace-te și tu. Hai că mă duc cu Nedved spre 2-0. Scoate portarul? Nu-l scoate. O, penalti, penalti, domn arbitru, penalti. Vom bate pe colțul drept. 2-0, nici nu am mișcat, mă. Nici nu am mișcat, mă. Știa că ia gol de asta. Donnarumma, mă? De Gea, nu Donnarumma. Nu știu ce cadrul de Gea este, dar cred că e cel de la 200 parcă, dacă nu greșesc. Sau e ăsta de la 106 de la seria toți. Vedem după meci. Te văd ce periclos el cu Drogba. Te la el. Așa, mă, Martinez. Hop, stai mare. Era evident, frate, nu trebuie să pasezi acolo, da? Dacă el a vrut să paseze acolo, ce să-i fac? Poate face un 3-0 să închide meciul și așa. N-a avut efectiv nicio ocază băiatul ăsta. Da, încearcă el pase de la nebune. Aoleu, bălam. Bine, mă, Carvalho. Diallo, ok. Minge pentru Johan Cruyff, se duce Johan Cruyff. Johan Cruyff, scoate de Gea. Crespo. 3-0. Nu ratează argentinianul. Ok, 3-0 la pauză. Avem ceva? Nu avem schimbări de făcut, că nu avem jucători. Nu prea avem rezerve. Ok, minge din nou pentru Diallo. Acceleratul Diallo e senzațională. Ok, Diallo. Oh, Beckenbauer depășit. Diallo minge în spate, dar recuperează Beckenbauer. Minge pentru Beckham. De se reduie Drogba. Totuși rămâne la minge. Bine, mă, intervenția la Erize. Bravo. Ok, minge pentru Nedved. Cred că ne vom pune pe un power shot. O, Rize, dacă trece... Rize, doamne. Nedved, dacă trecea acolo de ambii fundași, era OG. Ok, Diallo. Crespo. Șutul lui Crespo. Peste poartă, ce ocazie. De 4-0. Eternul îmi dă dislike. Hai, mă, frate, tot la el a rămas mingea.
Minge Crespo, Cruyff, senzațional pentru Nedved. Nu e offside, frate, n-ai cum, nu e offside niciodată. Mamă, și ce bine plecase ne... Hai mă, frate, ce offside. N-ai cum așa ceva, frate. Tot spamiez, mă, dislike-ul ăla, în fine îl spamiez. Pe așa acolo de 2 ori dislike. Și-o devină, frate, că nu știu tot să joci. Ok, minge pentru Nedved. Bine! Ai, Leo Cruyff, mamă, dacă așa pasa aia. Desire duie pentru Beckham, blocat, excelent de Carvalho. Șansă de contraatac cu Beckham, de la acesta pentru Crespo, Crespo pentru Cruyff. Cruyff, insistă, Cruyff! 4-0, nu ratează olandezul. 4-0. Și spamează dislike-ul, frate. Hai că spamezi dislike-ul, să lași o celebrare și golul și toate nebunele. Bine, mă, Cruyff. Niciodată, e letal în fața părții acest atacant olandez. Hai că-ți dau și un emo să-mi spui că ți-am dat deloc. Victorie clară, băieți. Și cam asta a fost cu acest videoclip. Mamă, ce spamează meu dislike-ul. Bă, oprește-te, bă. O victorie foarte bună. Senzațională. Chiar meritată. A avut un șut și ăla pe poartă și mult a fost pas la portar. Băieți, cam asta a fost. Vă aștept la următorul videoclip și să ne auzim cu bine. Salutare!